Este mai mult oraș decât comună și trăiesc aici peste 10.000 de suflete. Atestată documentar în anul 1525, Poiana Mare este o localitate care se dezvoltă pe zi ce trece, departe de pericolul de a rămâne fără sătenia de meniții de mediul urban în căutarea unei vieți mai bune. Îmbucurător, nu sunt plecați atât de mulți tineri ca și în alte localități. Poate și motivul că, într-adevăr, se lucrează, se face foarte multă legumicultură. Tot omul din asta Poiana trăiesc, Mare, nu? Da, din Poiana Mare are acasă solarii în spațiu protejat, care îl pun din, începând din iarnă și fac toate demersurile pentru a-și face să iese mai întâi cu legumele și afară, în grădină, la spațiu protejat. Și fiecare muncește și are ceva de făcut. Cei care au venit din afară, care au fost și au văzut cum este situația în afară, au venit și au practicat la noi. Cei mai mulți localnici din Poiana Mare trăiesc din agricultură și creșterea animalelor. Pământul e roditor, mai ales că oamenii sunt harnici și au făcut și solarii, doar că le lipsește o piață de desfacere pentru produse. Cât privește exportul, aflat în floare acum ceva timp, nu se prea mai pune problema. Aveam 100 de hectare de căpșuni, 100 de hectare de livezi. Iar legumele dumneavoastră porneau către țările acelea? Aveam 30% numai export, numai din localitate. Plecau din gara, din Poiana Mare, sute de vagoane către extern, către afară, numai cu legume de aici. Singurul lucru care ar fi piața de desfacere. Oamenii lucrează, fac treabă și fac lucruri foarte bune. Când vine, după ce muncește foarte mult, du-te și pe drum, stai 3 zile în piață. Sau își vând angro pe preț de nimic pentru a se întoarce să muncească. Așa este. În comuna Poiana Mare înțelegi că, dacă vrei, poți. Cum ne spune un tânăr de doar 22 de ani, Alin Dumitru Epânjac. A terminat liceul acum 4 ani, nu a avut bani să se ducă la facultate, iar singura lui opțiune părea atunci a fi munca la oraș sau în străinătate. A refuzat însă această variantă și a ales să se intereseze și să încerce. A accesat fonduri europene, a cumpărat un teren de 8500 de metri pătrați și a reușit să-și facă o mică afacere din legumicultură. Nu a fost ușor, dar acum lucrurile merg din ce în ce mai bine. Ieri am copilit, dar mai au copii. Am accesat măsura 112, instalarea tinerilor fermieri. Ai primit cât? Am primit 40.000 de euro, am mers pe maximum și acum am făcut 2000 de metri de seră profesională cumpărată. Alin nu a avut probleme cu inundațiile. Întregul său sistem de întreținere a solariilor este unul modern, conform standardelor Uniunii Europene și îl ferește de pierderi semnificative. Sunt dintr-un singur arc care toată apa se duce pe lături. Care... Și această aerisire? Care... Și aerisirea, o aerisire laterală cu macara care ventilează, îl deschizi și în 5 minute, deja o jumătate de oră, planta se usucă și nu mai există riscul să se îmbolnăvească. De altfel, mai mulți locuitori din Poiana Mare au reușit să acceseze fonduri europene, iar autoritățile au demarat mai multe proiecte pe acest model. Cel mai important obiectiv al conducerii primăriei este acela de a reface drumurile și de a le asigura oamenilor apă și canalizare. Urgent de făcut în localitate ar fi apa și canalizarea. De fapt, se lucrează de anul trecut, din 2013, este în grafic, se lucrează, au fost o perioadă de stagnare, perioada acestor ploi din primăvara asta. Nu mai târziu, de acum două zile, trebuia să facem o primită de la Sanepid, o scrisoare cu analiza apelor din fântânile din localitate. Într-adevăr, s-a mai făcut acum câțiva ani și, într-adevăr, nu sunt bune. Nu sunt atât de... Au în ele. Trebuie să le facem din nou analiza. Pentru asta ziceam că bătrânii zic că dumne, avem fântână, avem în curte. Tot cetățeanul din localitate, toate gospodările au una sau două fântâni au în curte. Le-ați explicat lucrul acesta? Am explicat acest lucru și nu numai... Au înțeles.
Primarul Marin Vintilă mai spune că și parcul comunal din fața primăriei va fi modernizat, căminul cultural din satul Tunarii Vechi reabilitat complet, iar elevii olimpici cu siguranță răsplătiți. Și pentru că oamenii mai au nevoie din când în când și de distracție, pe 11 mai în comuna Poiana Mare va fi mare petrecere de Sărbătoarea Salcâmului.